Check the mic and make sure it sound right, boys. Sunteți corect, băieți, Ia auzi. la primul podcast de la studiourile Ferentari cu Severică, cu Vlăduț și cu coman al nostru. 3, 2, 1, bam! Așa, mă. Bun, suntem la primul podcast de aici, de la studiourile Ferentari. Sunt cu Alin și cu Vlad, eu sunt Sever și o să facem astăzi unboxing-ul tuturor lucrurilor pe care studiourile Ferentari au putut să le achiziționeze în urma donațiilor voastre și în urma campaniei Zi de Bine. Ca atare o să începem cu sculele de studio și o să începem cu aceste standere pentru monitoarele de studio. Ia, hai băieți! Eu nu știu de ce am avut impresia că ne trebuie ceva să desfacem cutiile astea. Dar uite că n-ai avut, la asta n-ai avut nevoie de... Te referi la Ia, cutter, trage da? cutia asta. Așa, e uite că ai nevoie și de cutter, cred. Ia, facem așa ca medicii chirurgi. Tăiem frumos. Asta e separat de aia, nu? Aia e una și asta alta. Oare stau așa. Ia să ne uităm. Avem o schemă? Avem nu un cred. manual? Trebuie să fie... Nu avem nimic, a? Bă, ce băieți buni sunt. Fii atent. Cred că Nu, așa e. uităm. Ia, avem aici șurubelele astea în capete. Și astea Da. sunt care vin sus. Exact. Stai că sunt la fel de priceput ca și voi. Și cred că cu toții suntem la fel de pricepuți că eu nu țuplea. Oh, Așa. cam dureros, dar adevărat. Ia ziceți mă băieți, cum e la studiourile Ferentari? E foarte frumos. Așa. Am văzut ce trebuie, dar nu mai venit aici. Fii atent că... Exact. Și acum ăsta... Îl facem așa, pac. Ții acolo contra? Ce? Și asta vine deasupra. Asta... Așa trebuie. Gata, așa, repede. Ia. Da, bun. Deci... Așa și hai să vedem placa aia cum ar trebui să vină sus. Și de aceea, copii, așa funcționează gravitația. Lucrurile scăpate de pe masă cad. Ține aici. Și acolo? Da, mă, deci așa o să avem nevoie de o șurubelniță. Eu nu-ți oprea! Avem nevoie de o șurubelniță în cruce, te rugăm! Dar e foarte bună, că trebuie să înșurubăm plăcile astea. Mamă, și asta se scoate pentru De asta la ce? Ăla o să-ți arate ce când ridici la înălțime. De ce? PZ, în cruce. Ce e PZ? Gata. Oi. Bun, și astea când le ducem... Pe astea când le ducem în studio, le înălțăm la nivelul urechii. Deci putem să le punem deoparte. De fapt, hai să le arătăm așa frumos la cameră. Deci astea sunt stativele pentru monitoarele de studio pe care urmează să le desfacem acum. Astea sunt niște monitoare Adam T5V. Sunt din astea near field, adică sunt destinate să le ai în studio la distanță cât se poate de aproape, știi? De ureche, pentru mixaj, pentru orice aplicație, pentru făcut muzică. Ia, te rog, ai onoarea. Vezi, membrana arată așa la cameră. L-am arătat. Membrana e cauciucată și pe ele scrie că au răspuns în frecvență între 45 de Hz și 25 de kHz, ceea ce ne spune că într-adevăr nu sunt extraordinare pe bas, dar de la joase până la înalte, adică tot ce este sub 45 de Hz, mă rog, și basul cuprinde 45 de Hz, dar are mai mult din range-ul ăsta de la 45 de Hz până la 25 de kHz, astea sunt înaltele, mediile înalte. Practic, mediile înalte, să nu zic prostii. Așa. Păi arată excelent și astea. Și cablurile potrivite cu placa de sunet, tot așa, care provine din donații, pe care o să o Le arătăm desfacem? imediat. Da, e vorba de o placă Steinberg UR22C, care provine dintr-o donație. Este o placă audio, din punctul meu de vedere, foarte bună. Are două intrări, două ieșiri, MIDI, ieșire de căști. Deci aveți două canale, puteți să cântați în duet, dacă vreți.
Super. Na. Plus că ceea ce mi se face. pare are Phantom Power, normal, ca să alimenteze tipul ăsta de microfon. Are aici USB-C, ceea ce e un mega semn de evoluție tehnologică. Și ceea ce e foarte important pentru cei care se pricep, are rezoluția de sunet 32 de bits pe 192 de kHz. Ceea ce asta înseamnă sunet Full HD sau sunet HD, mă rog. Full HD e pe imagine. Sunet HD. Deci aveți pe ce să cântați și să vă faceți muzica. Dar pe astea o să le montăm noi când le transferăm în studio. Da. Bun. Deci cam așa ar trebui să arate în primă fază setup-ul. Bineînțeles, microfonul ăsta, de exemplu, o să poată să vină într-unul dintre aceste două canale. Și după aia o să facem reglajele în funcție de parametrii pe care îi căutăm. Na, ce părere aveți? Complicat. Băi, e complicat, dar doar la suprafață. Când încep să le bunghești, nici eu nu sunt un mega profesionist, deci... E bine că le avem și putem face multe cu ele. Aia zic. Ce vrei? Ce-ai face tu comand, de exemplu? Cu... Am în cap, în primul Așa. rând, să fac un videoclip undeva, cred că aici, sau în studio în partea altă, să tun și să filmez, să explic cam cum ar un fade, ai înțeles? Și să explic cum ar trebui să începe, ce scule ar trebui pentru un începător, chestii de genul care și eu am învățat. Vorbești de hairstyle, adică Da. Ok, bun. Chestii care le-am învățat eu și le știu până la ora actuală. Păi uite, când îmi crește părul mai mult, eu mă ofer să fiu cobai. Cobaiul tău. Sau uite, poți să-l O să fie mai mulți. Uite, poți să-l O iei să pe fie Vlad. coadă. Da. Atâta, numai eu nu-ți oprea, nu poate că ce să fac asta? Să pui o poză cu tine. Nu, ridică-te așa. Hop! Aia e. Bun. Stai așa să facem pentru un sunet de rotototototom. Bași tu din off. Rotototototom. Stai mă, nu e militar. Badum. Meh. Hai că avem... Deci fii atent că ar trebui să fie sau... Trebuie să-l curcăm. Ba nu, că așa este, fii atent. Asta este baza. Să nu mai fie și Meh. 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 Mă. arată. Mamă, ce frumos e. Ușor cu el că... Oba! Este un monitor corect, 4K, din câte se poate vedea. Bărbat. Ia, hai să-l ridicăm să vadă la... Mă, și greu. E destul Ușor de cu greu. el. Așa. Este un monitor Dell curbat, ultra-wide, 4K, bombă, tare, Mare. șmecher. Uite, pe ăsta o să ți se monteze clipurile. Astea cu fade-ul și cu ce ziceai tu. Man! Bun. Mai avem Bomba bombelor. Mai avem până la bomba. Aici chiar vă las vouă. Asta? De-abia așteptam. De-abia așteptam. Specificațiile tehnice. Nu, lasă Pe scris. Nici nu ce nu mai șmecher. Uai. Ce fie? Este alimentare. Și un Și mouse. mouse. Are și alimentară? Și Da. Și un mouse. eu când eram mic știam cu 386 cu astea, nu monștri din ăștia. Meh. Sunete de aplauze în 3, 2, 1 și... bravo! Wow! Wow! Abia aștept să-i dăm drumul. Ia acum vrei să ne arăți că a venit și cu tastatură după ce... De asta vreau să văd asta. Ma!
A venit și tastatură la? Da, deci avem un Lenovo Legion aici, 32 de RAM, un i7 generație 9, dacă nu mă înșel, cred că chiar generația 10-a. Asta o să ne spună montajul final, o să ne pună Ionuț Ce Oprea, placă uite, video chiar are? aici poți să afișezi textul. Așa. Ce placă video are? Păi văd că are un GeForce, dar nu-mi dau seama, e un RTX. Dar uite că nu mai am, trebuia să scrie pe el, nu scrie pe el. Nu scrie pe cutia. Nu. Ba da, aici ar trebui să scrie, ia să vedem. Nu scrie nici aici. Poate aici? Nu. Nu scrie pe cutie, deci o să avem informațiile aici oricum. Da. Bun. Ce să zic, am făcut unboxing-ul, acum trecem și îl instalăm în studio și vedem acolo cum arată întregul setup. Revenim cu partea a doua. Acesta a fost unboxing-ul de astăzi. Deja am instalat sistemul aici la studiourile Ferentari. Alin și cu Vlad au fost împreună cu mine la această operațiune și le mulțumesc. Păi să purtați și să folosiți culele astea sănătoși și vezi că tu trebuie să tragi neapărat piesele pe care le ai în plan. Și de asemenea, ce să zic, mulțumim foarte mult celor care s-au implicat în această campanie inițiată de cei de la Zi de Bine, de la Asociația Zi de Bine, celor care și-au donat ziua de naștere, cei care s-au implicat activ cu donații, atât în bani cât și în diverse obiecte. Și gândul de final trebuie să vă aparțină vouă și nu e chiar un gând de final, este un gând de început, de fapt, pentru că studiourile Ferentari e un nou început. Ia să auzim gândurile voastre. În primul rând vreau să spun că e o prioritate pentru noi ce s-a întâmplat aici și nu avem decât să le mulțumim celor care ne-au ajutat din orice punct de vedere. Și o oportunitate pentru... Da, și până la urmă ăsta a fost visul nostru de atâta timp. Știu mai bine treaba asta. Tu ești chiar de la început. Da. Și chiar mă bucură faptul că am reușit să ne împlinim visul pe care l-avem de atâta timp. Colegul nostru, Vlad. Pe lângă asta putem să învățăm și foarte multe chestii și acum chiar avem posibilitatea de a putea învăța multe chestii și să ne extindem în ceea ce facem, în desen, în muzică, în actorie, în filmări. Tu știu că ai și o expoziție acum, de da. fotografie și de grafică, nu? Sau de fotografie? E prima mea expoziție de fotografie. Boy, make sound, push, big, big, sound, push, big, big, big.